postul acesta și prima dintre opțiuni a fost Părintele Constantin. I-am trimis un mesaj, la scurt timp am primit și confirmarea: Părinte, voi veni, dar într-o singură zi sunt disponibil, în weekendul din săptămâna a treia Sfântului și Marelui Post. Așa încât n-am mai stat prea multe gânduri, vă rugăm, veniți, iată de aici, a venit de seară de la București, a slujit cu noi liturghia Darul Înainte Sfințite, iar în această seară ne va vorbi despre viața în Duh și adevăr. Personal, pe Părintele îl cunosc de la distanță, de pe vremea când funcționam în Ascor, activam în Ascor la Craiova, mergeam la conferințe de Ascor de la București, îl vedeam acompaniind delegațiile grecești ale părinților aghioriți, care veneau la București, ca și acum, în mod frecvent, și cumva m-a lipit foarte mult de discursul teologic al Sfinției sale. În momentul în care mi-a picat în mână cartea aceasta, Dreptatea lui Dumnezeu și Dreptatea lui oamenilor, lucrurile mi-au fost foarte clare și în acel moment mi-am propus foarte mult să-l aducem aici la Londra, să ne împărtășească din experiența atât pastorală cât și profesorală de la catedră, Sfinția sa fiind profesor de Noul Testament la facultatea de care am pomenit. Părinte profesor, n-am să mai zic multe decât bun venit la Sfântul Gheorghe, Londra. Bine v-am găsit, bine v-am găsit. O să rostim rugăciunea de început, o să binecuvântați această conferință pe care o și susțineți. Formatul va fi ca timp o oră, iar la sfârșit vom încerca să colectăm și câteva întrebări. V-am rugat foarte mult, dacă sunt întrebări, să fie adresate pe marginea temei pe care Părintele Profesor o va prezenta. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care ne pretutindeni și toate le plinești, vistieria bunătăților, dătătorul de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum cu pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Preacucernice Părinte Profesor, binecuvântați. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. I-am spus Părintelui că plecăm greu de acasă acum și datorită vârstei, poate, dar de fiecare dată când plecăm ne bucurăm foarte mult. Am venit cu gândul unei întâlniri, de fapt, nu cu gândul unei conferințe. La vârsta și cu experiența de o viață, să spun așa, din învățământ, am ajuns la concluzia că a rămâne numai la un transfer de informație este foarte păgubos. De altfel, este un excedent de informație în epoca noastră, la care avem acces pe toate căile posibile. Pe o tastă obținem orice informație dorim. În urmare, nu lipsa de informație ne afectează, ci lipsa de întâlnire, de împărtășire reciprocă. Și mi-a tot umblat prin cap un cuvânt al Sfântului Apostol Pavel, care, anunțându-și vizita într-una din bisericile întemeiate de dânsul, spunea că vin ca să ne împărtășim unii de alții, fiecare cu darul său. Așadar, voi încerca mai curând un fel de mărturie, de mărturisire a propriilor mele experiențe, cu gândul de a mă împărtăși dumneavoastră. Și veți înțelege de ce, sper să mă fac înțeles. Eu, ca persoană concretă, Constantin, preotul, nevrednicul preot, cum spunem, rânduit de Dumnezeu în anumite ascultări în această viață, aflat acum spre final. Și cu presiunea acestui final, pentru că atunci când conștientizăm că se apropie într-un fel sfârșitul, crește foarte mult responsabilitatea lucrurilor pe care le facem. În tinerețe suntem mai puțin responsabili, ne aventurăm în foarte multe direcții, în foarte multe lucruri, spre bătrânețe nu ne mai aventurăm.
Subiectul pe care vi-l propun, așa ca împărtășire, spun, este despre o realitate foarte accesibilă tuturor, dar despre care vorbim mai puțin sau nu o luăm în seamă, și anume despre faptul că omul nu este numai parte materială și văzută, ci este și o parte nematerială și nevăzută, nu numai nevăzută, nematerială. Și acestei părți noi îi spunem Duh. Duh înseamnă, vine din slavon, înseamnă suflare, înseamnă aer, să spunem așa, pe înțeles. Corespondentul grecesc înseamnă exact același lucru, pneuma, suflare, aer, atmosferă. Lucrul acesta mi se pare că voi încerca din propria mea experiență, citindu-mă pe mine însumi, sigur și experiența mea pastorală cu credincioși la spovedanie, ce important este să descoperim acest lucru, să descoperim că suntem duhuri, că esența personalității fiecăruia dintre noi este, de fapt, nu în materie, în trup, nici în biologie, nici în chimie, ci în Duh, că omul are un ipostas, să spunem, duhovnicesc. De aceea, consistența viețuirii noastre izvorăște de acolo, din Duh. Personalitatea omului nu stă în chipul lui material, ci stă mai curând în atitudinile, comportamentul, relaționarea lui, așa mai departe. Deci provocarea mea astăzi este în această direcție. Și vă invit pe dumneavoastră să nu mergeți cu mintea la informații, la lecții, la știință, nu, ci la propria experiență. Lucrurile despre care voi încerca să vorbesc exprimă realitățile pe care eu însumi le trăiesc ca om, ca persoană, și concluziile la care am ajuns examinându-mă pe mine însumi. Și dumneavoastră să faceți la fel, să vă cercetați fiecare pe sine și să vadă dacă se confirmă aceste lucruri sau nu se confirmă aceste lucruri. Plec de la constatarea că vorbim prea puțin despre acest aspect, că omul este Duh, adică este o entitate nematerială, cum spunem, manifestată în trup, bineînțeles, dar a nu se uita faptul că este Duh. Vorbim prea puțin. Și sunt mai mulți factori care au determinat această, să spunem așa, atitudine. Trăim într-o cultură materialistă, știm cu toții. Nu numai comunismul era materialist, și capitalismul este materialist. Dar la vârsta mea mă feresc să caut vinovați în afară. Și vă sfătuiesc și pe dumneavoastră să faceți lucrul ăsta cât mai repede posibil. Nu mai căutați vinovați și responsabili în factori externi. Pentru că veți constata, sper să vă conving, că omul a fost făcut de Bunul Dumnezeu cu capacități extraordinare de a avea replică personală din lăuntru la orice context, la orice situație, oricât de presantă i s-ar părea. Că altfel, dacă omul ar fi fost așa limitat, să spunem, de context, de factori politici, sociali, de regimuri politice, ar fi fost un eșec al Creatorului. Dar omul nu este un eșec al Creatorului. Dacă ajunge să eșueze,
omul eșuează datorită sieși. Dar de la Dumnezeu a ieșit o făptură extraordinară, liberă, suverană, cu capacitatea de a birui și de a depăși orice potrivnicie, orice limitare, orice neputință care vine din afară. Și asta pentru că omul a fost făcut după chipul lui Dumnezeu și știți cu toții, nu mă îndoiesc, că Dumnezeu este Duh. Deci Dumnezeu este Duh. Nu are expresie materială. Sigur, s-a întrupat Fiul lui Dumnezeu și noi știm pe Dumnezeu întrupat, pe Mântuitorul Hristos. Dar Dumnezeu este Duh. Păstrăm proporțiile, bineînțeles. Duh este Dumnezeu, dar Duh este și omul, pentru că a fost făcut după chipul lui Dumnezeu. Un Duh, dacă vreți, în trup. Am să insist asupra acestei realități, pentru că pentru mine socotesc că e foarte important ca omul să-și descopere această condiție a lui de Duh. Nu numai Dumnezeu este Duh, și îngerii sunt duhuri, știm lucrul ăsta. Deci sunt, cum am zice, noi entități, persoane, dacă vreți, fără de trup, netrupești, nu spunem în cântările noastre bisericești. Omul are și el Duh. Și despre Duhul omului se vorbește în Dumnezeiește Scripturi, vorbesc toți părinții. Sfântul Apostol Pavel spune la un moment dat, vorbind despre faptul că noi creștinii primim prin botez Duhul lui Dumnezeu, la modul propriu, deci ne împărtășim. Folosesc cuvântul împărtășire pentru că este foarte accesibil pentru toată lumea. Când cineva se împărtășește de o realitate, înseamnă că se unește cu ea, îi se dăruiește, pătrunde în el. Și noi primim, spune Sfântul Apostol Pavel, într-un context foarte frumos din Epistola 1 către Corinteni, capitolul 2, Duhul lui Dumnezeu. Și prin această împărtășire de Duhul lui Dumnezeu, devenim cunoscători a celor dumnezeiești, prin atingere, nu prin transmitere de informație. Și în contextul acela spune Sfântul Apostol Pavel că Duhul lui Dumnezeu cunoaște toate ale lui Dumnezeu, așa cum și Duhul omului cunoaște cele ale omului. Și vorbește așadar despre Duhul omului, despre faptul că omul este Duh. Mai departe, din Dumnezeieștile Scripturi, iarăși aflăm despre duhurile rele. Mântuitorul Hristos, în foarte multe împrejurări, vindecă pe oameni îndrăciți, oameni stăpâniți de duhuri rele. Iar o realitate foarte importantă, căreia nu-i dăm foarte multă atenție, deși omenirea și noi înșine continuăm să ne confruntăm cu această realitate, adică omul devine părtaș, se împărtășește iarăși, nu cu Duhul lui Dumnezeu, ci cu duhuri rele și lasă să pătrundă în el aceste duhuri rele. Ca să fiu foarte accesibil, voi pomeni de limbajul părinților bisericii noastre, care vorbesc despre diferite patimi ale oamenilor, numindu-le duhuri. Ei nu vorbesc pur și simplu de patima lăcomiei, ci vorbesc despre duhul lăcomiei care stăpânește pe om. Nu vorbesc despre patima desfrâului, ci vorbesc despre duhul desfrâului. Nu vorbesc despre patima iubirii de arginți, ci vorbesc despre duhul iubirii de arginți. Nu vorbesc despre patima mândriei pur și simplu, ci vorbesc despre duhul mândriei. Și cine se cercetează pe sine și descoperă
că este stăpânit într-o măsură oarecare, nu în totalitate, dar într-o măsură oarecare de o astfel de patimă, să ia seama că patima respectivă nu este localizată undeva, eu știu, ci ca orice duh umple pe om. Duhul umple pe om până în ultima lui celulă. Pentru că este ca aerul. Aerului, dacă îi dai drumul într-o încăpere, umple încăperea. Duhul de asemenea. Duhul nu are limite fizice. Și dacă îi dai drumul undeva, el umple spațiul respectiv. De altfel, vă amintiți, probabil, când Sfântul Apostol și Evanghelist Luca ne relatează despre pogorârea Sfântului Duh, un eveniment întemeietor al bisericii, îl vorbește în termenii că se varsă și oamenii se umplu de Duhul Sfânt. Oamenii se umplu de Duhul Sfânt. Apostolii întâi de toate și cei din cu dânsii se umplu și în toată cartea Faptele Apostolilor și după aceea, ca să sublinieze acest lucru, ne spune că Petru, Sfântul Apostol Petru, vorbea plin fiind de Duhul Sfânt, plin. Asupra acestui aspect vă atrag atenția, că Duhul umple. Deci nu e numai la nivelul creierului, să zic, ci la nivelul ultimei celule. Așa încât, în măsura în care El pune stăpânire pe om, îi dirigează într-un fel anume toate mișcările, și cele ale minții, și cele ale trupului. Un om trufaș, mândru, se vede de pe cum merge. În mersul lui vezi că este trufaș. Se va vedea și de felul cum relaționează, cum vorbește, se va vedea de felul cum expresia feței, un om mândru se va vedea, după cum și un om stăpânit de patima lăcomiei sau un om stăpânit de patima desfrâului. Duhul așadar ne umple. Am trecut în revistă realitățile pe care noi le numim Duhuri. Duhul Dumnezeu este Duh, așadar Dumnezeu și ni se împărtășește. Din economie pentru noi, El ni se împărtășește și prin lucruri materiale. Cea mai înaltă formă de împărtășire este Sfânta Împărtășanie. Dar ca noi să luăm seama că Dumnezeu este Duh, expresia materială este foarte mică. Luăm o fărâmiță de pâine, o fărâmițică de pâine și un strop de vin. Pentru că noi, într-adevăr, pâinea și vinul devin trupul și sângele Domnului Hristos, Fiul întrupat, dar componenta dumnezeiască este Duh, care îndumnezeiește și trupul și materia. Revin la faptul că omul a fost făcut de Dumnezeu făptură desăvârșită, dacă vreți. Și anume a fost înzestrat cu libertate, cu suveranitate. De aceea, deseori Mântuitorul îl numește Domn, stăpân. Omul este chemat să fie stăpân. Până când și în raportul lui cu instituțiile bisericești, religioase, la vremea Mântuitorului Hristos, Mântuitorul îi surprinde pe iudeii credincioși, foarte credincioși și devotați, că erau subjugați instituțiilor religioase, că îl mustrau pe Domnul Hristos pentru faptul că vindeca oamenii în zi de sâmbătă. Sâmbăta era o instituție, cum e la noi duminica, la dânsi era sâmbăta, era o instituție.
Și Mântuitorul Hristos le atrage atenția că fac o foarte mare greșeală, și anume, se subjugă ei înșiși instituțiilor, deși instituțiile trebuie subjugate omului, pentru că, spune Mântuitorul Hristos, sâmbăta a fost făcută pentru om și nu omul pentru sâmbătă, și că omul este domn al sâmbetei, este stăpân. Omul este chemat să conștientizeze această postură și condiția lui de stăpân. Dar de cele mai multe ori, văzând că trupește nu face față provocărilor, omul se lasă stăpânit. La nivelul Duhului, luați aminte, Duhul ce este? Părinții îl numesc și omul lăuntric. Omul lăuntric este Duhul. La nivelul Duhului, omul are această libertate. Și o să vă invit să vă cercetați pe dumneavoastră înșivă. Și să vedeți că oricât de mare ar fi constrângerea exterioară, în lăuntrul nostru ne putem păstra libertatea. Oamenii care au fost în închisori în perioada grea a comunismului, de exemplu, ne-au mărturisit că au descoperit acolo taina libertății și au scris jurnalul fericirii în închisoare. Și acolo au conștientizat că, de fapt, realitatea libertății este una duhovnicească, adică ține de condiția omului ca duh. Că oamenii te pot subjuga, te pot înrobi trupește, dar nu te pot înrobi ca duh, duhovnicește, nu te pot înrobi. În cele mai obișnuite, să spunem, situații, în relațiile noastre de familie, de exemplu, soț-soție, părinți, copii, în relațiile noastre profesionale, șef, subalterni, colegi, putem fi într-un fel anume presați exterior, dar nimeni nu ne poate lua libertatea lăuntrică. În lăuntrul nostru putem spune nu la o presiune exterioară. Și ceea ce este valabil pentru persoana noastră, și mai ales pentru Bunul Dumnezeu, și a trebuit să fie valabil și pentru semenii noștri, este ce spunem noi în lăuntrul nostru, nu ce spunem sub presiune. Poate că sub anume presiune vom spune da, dar da-ul nostru nu este asumat, nu este real, ci este o expresie forțată. Lucrul acesta este esențial. Este esențial de ce? Pentru că nu numai pentru a ne manifesta libertatea noastră, suveranitatea noastră, fără de care nu putem iubi, luați aminte. Dacă omul este chemat să devină ființă iubitoare, trebuie să conștientizeze dimensiunea lui duhovnicească, condiția lui de duh, pentru că acolo este libertatea. Și dragostea este mișcarea liberă a omului, dezinteresată, emancipată de orice presiune, de orice natură, emancipată chiar de presiunea firii, de nevoile firești. Dragostea este o mișcare a Duhului, o mișcare a inimii, înainte de orice. Deci omul se poate însoți în familie sau în orice alt context, numai exterior, numai formal. Lucrul acesta nu dă consistență. Am avut cazuri în parohia mea acolo, în taina spovedaniei, să constat că după experiență de 40 de ani de căsnicie, 50 de ani de căsnicie, respectivii soți erau de fapt separați. Nu se realizase între dânsii o însoțire. Deși născuseră împreună copii, deși trăiseră în aceeași casă, deși mâncaseră la aceeași masă și așa mai departe.
Și asta pentru că nu a fost și mișcarea inimii, mișcarea Duhului, în care omul se împărtășește. Și luați aminte, noi toți verificăm, evaluăm gesturile, atitudinile, cuvintele semenilor noștri în funcție de suportul lor lăuntric. Nu credem vorbele cuiva dacă nu simțim că sunt spuse din suflet. Nu credem vorbele cuiva așa de repede, ci ne ducem cu mintea să verificăm dacă ele pornesc dintr-o bună intenție. Deci verificăm Duhul, să spunem așa. Adică intenționalitatea lui cea mai profundă. Cea mai profundă. Nu mai vorbesc de gesturile materiale, când primim un cadou, când primim flori. Imediat mintea noastră verifică, automat verifică. Care este motivația, suportul motivațional, cum spunem, al gestului? Dacă simțim că este din interes, nu ne face foarte mare bucurie, pentru că gestul respectiv este mai curând un preț cu care persoana vrea să ne cumpere. Nu ne bucură lucrul ăsta. Dacă simțim că este numai un gest convențional, adică persoana respectivă vrea să facă față unei convenții, obiceiului ca la 8 martie să ducă flori, de exemplu, iar nu ne bucură, pentru că simțim că nu face pentru noi. Singurul lucru care ne-ar bucura este să simțim că face de dragul nostru lucru. Și lucrul acesta poate să fie mărturisit, poate să fie intuit, dacă există însă comunicare la nivel de Duh între cei doi, împărtășire, să zic așa, poate fi foarte ușor înțeles. Este atât eu simt că e atât de important acest lucru, să investim în această direcție. Pentru că în relațiile noastre trebuie să fie o mișcare din lăuntru a omului, asumată și conștientă. De multe ori funcționăm automat, într-un fel anume. Dacă funcționăm automat, suntem dictați, ni se dictează, stăpâniți de interesele noastre ascunse, eventual de patimile noastre. Chiar în cele mai intime relații, nu suntem noi acolo, ci este un interes al nostru, sau este o nevoie a noastră, sau este o amăgire a noastră, sau este o înșelăciune a noastră și așa mai departe. Lucrul acesta este atât de important, dar sigur, automat îl verificăm pe celălalt în mișcările lui, să vedem ce duh îl mână spre noi, dar nu avem aceeași analiză și judecată la adresa noastră. Ce duh este la temelia faptelor noastre, atitudinilor noastre, cuvintelor noastre către ceilalți, ceea ce ne-ar ajuta foarte mult. Și atunci am constatat că activăm foarte puțin din lăuntru ființei noastre, la nivel de duh, să spunem, la nivel de conștiință de sine. Celălalt vrea ca în relație nu să-i dăruiești ceva, ci în acel ceva să te dăruiești tu însuți. Și tu te dăruiești la propriu dacă pui suflet, cum spunem. Iată, eu vorbesc în fața dumneavoastră acum și pot să fiu un vânturător de vorbe, mai mult sau mai puțin inspirate, mai mult sau mai puțin docte, mai mult sau mai puțin interesate. Sau pur și simplu, sau varianta aceea, nu pur și simplu, varianta cealaltă, este să încerc să mă împărtășesc într-un fel. Și oamenii spun și noi apreciem pe cei care pun suflet în cuvânt. Sunt prezenți, ei se dau într-un fel anume, se împărtășesc. Și poate că discursul nu este atât de limpede, nu este nici atât de clar, nu este nici atât de sistematizat, nu rămânem cu informații, eu nici nu vreau lucrul ăsta de la un timp, ci rămânem cu un pic de duh.
cu un pic de suflet, pe care nu-l putem circumscrie, nu-l putem descrie, dar ar trebui să trăim realitatea esențială a împărtășirii. Adică ceva de la mine să treacă înspre dumneavoastră. Nu este suficient ca eu să pun suflet. Trebuie ca și dumneavoastră să vă deschideți ca să primiți sufletul. Să aveți această deschidere. Pentru că există comunicare. Și lucrul ăsta se exprimă la nivelul voinței. Noi ne confruntăm, preoții, cu problemele credincioșilor, nu? Și eu am ajuns la concluzia aceasta. Mă întreabă, părinte, ce să fac în situația mea concretă cu familia, cu soțul? Părinte, ce să fac în situația mea concretă cu copiii? Părinte, ce să fac în situația mea că mă confrunt la serviciu? Mă confrunt, eu știu, cu presiunile acestei societăți. Și îi spun, uite, e posibil să nu faci multe lucruri la nivel concret, material, fizic, real, dar poți face foarte multe lucruri la nivel duhovnicesc, la nivel de duh, la nivelul mișcării tale lăuntrice, la nivelul mișcării inimii tale, care se exprimă la nivelul voinței tale, adică să vrei. Nu li se părea că e atât de important să le spun, ca să rezolv problema cu tare, ce e mai important? Și o să spun, uite, cel mai important lucru ca să rezolv problema cu tare este să vrei. Nu li se părea că e atât de important. Dar în voința noastră stă expresia noastră duhovnicească, de duh, în voință. Luați aminte la lucrul ăsta. Vorbeam cu părintele astăzi, Părinte Constantin, că omul este provocat, mai ales astăzi când este informat instant cu tot ce se întâmplă în lumea aceasta, și se pare că este atât de neputincios că nu poate avea nicio replică. Iată situația noastră din țară, care este așa cum este. Dar pandemia de ieri de la altăieri, dar războiul din Ucraina, dar înfometații din Africa, dar, eu știu, neputințele din jurul nostru, copiii neputincioși, oameni neputincioși, ajunge la Bunul Dumnezeu. Și prin această mișcare a Duhului nostru deveni puternici și conștientizăm câtă putere are omul, câtă putere are cel mai smerit om. De aceea părinții spun că oamenii care sunt într-un fel anume dezbrăcați de puterile exterioare materiale, n-au nici știință de carte, n-au nici puteri sociale, n-au nici puteri politice, n-au nici puteri culturale, n-au așa, au mare putere în fața lui Dumnezeu. Pentru că ei au conștiința neputințelor, nu nădăjduiesc în puterile lor, pentru că evident nu sunt, și atunci nădăjduiesc în puterea lui Dumnezeu. Și rugăciunea lor este cea mai puternică. Mamele noastre ne-au ținut în școli, neștiind unde sunt școlile noastre, cu rugăciunea. Aveau această conștiință. Dar asta trebuie să facem toți. Ne confruntăm cu o problemă căreia nu-i putem da soluție, nu avem putere exterioară, materială, faptică. Avem însă puterea rugăciunii, care este nu o simplă sintagmă, ci este o mișcare a Duhului nostru. Spune un părinte al Patericului un lucru esențial, dar vă rog să țineți minte, nu ca informație, ca mărturie. Și faceți experiența în vieții dumneavoastră. Ne spune Domnul Hristos că putem muta munții din loc. Ne confruntăm, iată, de exemplu, cu situații de boli fără leac. Nu putem vindeca. Să nu ne lăsăm biruiți de evidențele materiale, de evidențele limitelor științei. Nu! Ci noi să vrem ca persoana respectivă să se facă sănătoasă. Să ne rugăm, Doamne, într-adevăr, știm din mărturia medicinei, din știință că nu e posibil, dar Tu poți orice. Și noi, la nivelul de mișcare a Duhului nostru, avem această capacitate. Spune Sfântul Apostol Pavel, luați aminte că e un lucru esențial. Dacă ați rămâne cu acest îndemn din partea mea, m-aș bucura. Spune la un moment dat Corintenilor, iarăși, și o mai spune și Romanilor,
el organizează o colectă pentru ajutarea creștinilor din Ierusalim, care erau o foamete, o sărăcie. Și le spune, nu numai să faceți, paradoxal, colecta, ci să și vreți. Adică să fie infuzie de voință, înțelegeți? Voința este expresia noastră liberă. Eu le spuneam studenților în anul întâi, fiți atenți, ați pășit dintr-un sistem de școală care este sub presiunea obligației, într-un nivel de educație unde sunteți provocați la libertate. Nu continuați să vă manifestați sub presiunea inerției de la liceu, de la școală generală, cu obligativitatea orelor, obligativitatea temelor și așa mai departe. Că sunteți chemați să vă asumați liber de acum școala. Ce înseamnă să vă asumați liber? Păi te trezești dimineața și îți spui, ce fac eu în această zi? Sunt persoană liberă. Pot să mă duc la școală, pot să nu mă duc la școală. De ce m-aș duce la școală, de ce nu m-aș duce la școală? Nu înseamnă să refuzi școala, ci înseamnă să ți-o asumi, să spui, mă duc la școală, eu liber vreau să mă duc la școală. Dacă nu găsesc o motivație pentru mine ca să mă edific, pot să spun, mă duc la școală pentru mama, că știu că mama s-ar bucura. E o mișcare a Duhului. Să spui lucrul ăsta. Iată, mergem la biserică, plecăm în fiecare duminică la biserică, de cele mai multe ori în virtutea unei inerții. Nu mai ne spunem conștiinței noastre și Duhului nostru, dar de ce mă duc eu la biserică? Dar știți cât de mult v-ați folosit să o ziceți? Păi e duminică dimineața, plec la biserică. Dar de ce mă duc eu la biserică? Ce este la biserică? Într-o discuție pe care am avut-o cu un puznic la Sfântul Munte, îi ceream și o sfaturi diverse, ca preoți. Mi-a spus, părinte, uite, înainte de începe slujba, ia-ți câteva minute, înainte de a da binecuvântarea la liturghie și la utrene, dar la liturghie, și vorbește cu tine însuți. Și spune, ce fac eu acum? Cine sunt eu aici? Ce sunt chemat eu să fac? Și asumă-ți conștient lucrul acesta. Iată, sunt chemat să fac, să săvârșesc dumnezeiasca liturghie. Cine? Eu? Un nimeni, un nimic, un neputincios, un pătimaș, un nesimțitor și așa mai departe. Și atunci conștientizezi lucrul ăsta, dar ți activezi Duhul, cum se spune, și participarea. Că la nivelul Duhului se participă. La nivelul Duhului ne împărtășim, nu la nivelul trupului. Că iată, venim în metrou și suntem înghesuiți, dar nu există nicio împărtășire reciprocă. Pentru că nu este mișcarea Duhului dinspre mine despre celălalt. Nu ne cunoaștem. Dacă sunt foarte treaz, am venit cu doamna preoteasă de la hotelul unde stăm, am avut așa o bucurie în metrou plin de oameni, diverse chipuri. Noi nu prea mai umblăm acum, și pensionari, nu mai umblăm nici cu metrou. Măi, uite, zice, ce frumos să umbli cu atâta lume. Deci îi poți îmbrățișa și pe străini. Dar trebuie să existe o mișcare a ta. Nu spontană neapărat, poate să fie și asta dacă ți duci Duhul, dar ci deliberată. Păi stai așa, dar oamenii ăștia cine sunt și ei ca mine? Iată, sunt Fiul lui Dumnezeu și ei. Câtă diversitate, câtă frumusețe, etc., etc. Să existe această mișcare. Dar m-aș bucura mult să faci exercițiul ăsta plecând la biserică, că e atât de important. Pentru că închipuiți-vă că la biserică ne întâlnim cu Dumnezeu care este Duh și El ne așteaptă să ne împărtășim la nivelul Duhului, să fie o mișcare a noastră lăuntrică către El. Pentru că pe iudeii Vechiului Testament îi certa prin proroci, spunându-le, poporul acesta mă laudă și mă slujește numai cu buzele, cu Duhul este departe de mine. Și nu ni se întâmplă deseori și preoților, ni se întâmplă deseori să ne trezim că am rostit o rugăciune
Și n-am fost acolo. Am reușit-o numai cu buzele. De altfel, părinții noștri, Părinte Cleopa, fiindcă îmi vine minte acum și sigur, cred că știți toți că cel mai mare duhovnic al nostru, Părinte Duhovnicesc, al veacului 20, să spunem, și el spune atât de limpede, și un lucru pe care m-aș bucura să-l rețineți, că participarea omului este la 3 niveluri, într-un fel. Unul foarte exterior, numai cu buzele, cu cuvintele, în rugăciune, dar și în orice altceva, într-o relație, numai cu cuvântul. Spui niște vorbe la care nici măcar nu iei seama. Al doilea nivel este cel al minții, pătrunzi înțelesul cuvintelor. Dar nu acesta este cel mai important și nivelul superior. Cel mai important nivel este acela al inimii, să participi, să te împărtășești, să fii acolo. Inima noastră, nu cea de carne, spun părinții, este duh, nematerială. Mintea noastră, nu rațiunea noastră cu care gândim, ci mintea noastră este duh. Și ea, dacă e curată, primește împărtășirea Duhului Dumnezeu. Se întâlnește, așa cum ne întâlnim noi cu aerul. Deci noi, când ieșim afară, luăm act de temperatura de afară prin atingere. Nu trebuie să ne spună un termometru. Să atinge aerul rece de noi, ne împărtășim de realitatea respectivă. Și spunem, e frig. Sau aerul cald și așa este și atingerea de Duhul cuiva. Și o foarte mare lipsă și marea criză a omenirii și marea criză și a noastră deseori este că nu ne cultivăm relația la nivelul Duhului. Vorbim de suflet. Eu am găsit la părinți preponderent vorbirea cu Duhul. Părinte Sofronie, vecin cu dumneavoastră aici, la tot pasul în cărțile dânsului, vorbind despre experiența dânsului, spune despre Duhul lui. Duhul meu, zice, Duhul meu, la nivelul Duhului meu, simt pomenirea morții ca o stare, nu ca o informație, la nivelul împărtășirii. Este atât de important, plecând la biserică așa și ne întrebăm, mă duc să mă întâlnesc cu Bunul Dumnezeu, de fapt, că de asta venim, nu? Să ne întâlnim cu Dumnezeu, drăguțul. Ne întâlnim cu Dumnezeu, El ne cheamă la masă, la El, la împărtășire, la masă. Cina euharistică, spune, ne cheamă la masă. Ne cheamă la masă, dar până la masă este întâlnirea, este salutul, este binecuvântarea, este binețea, este iradierea sfințeniei Lui, prin obiectele sfinte, prin toate slujbele, prin cântări, prin toate. Este o împărtășire a noastră, la nivelul Duhului. Nu este un simbol, nu este o metaforă, ci este o concretețe. Este o concretețe. Așa se explică faptul că intrând într-o biserică, omul își găsește o liniște, o pace. Nu este numai o impresie, ci este Duhul care iradiază, care ne imprimă pur și simplu. Și Duhul nostru are această capacitate iradiantă de depășire, cu o condiție să nu fie mort, să nu fie împietrit, înțelegeți? Să nu fie supus duhurilor rele, să nu fie îndrăcit, iertați-mi expresia, dar e foarte proprie. Și Duhul nostru iradiază. Așa se face că în preajma unor oameni ne simțim bine și nu știm de ce. Păi ne simțim bine pentru că iradiază pur și simplu. E viu, duhovnicește și e viu și prin împărtășirea de Duhul lui Dumnezeu. Și Sfinții de ce ne bucură? Și oamenii sfinți și părinții sfinți de ce ne bucură? Pentru că ei iradiază Duhul lui Dumnezeu. Intrăm în anumite case noi preoții și simțim pacea din casa respectivă. Pentru că cei care trăiesc acolo sunt în pace, sunt în bună înțelegere și duhurile lor sunt pașnice și imprimă și pereții și spațiul, se imprimă de Duhul lor. Intrăm în alte case și simțim presiunea negativă, să spunem, că se vorbește astăzi în termenii ăștia. Că acolo unde este tensiune, unde este conflict, unde este ceartă,
unde este mânie, unde este răutate, și spațiul în care trăiesc oamenii respectivi este plin de acest duh. Și dau aceste exemple ca să înțelegeți cât de important este să ne conștientizăm Duhul. Și câtă investiție trebuie în cultivarea Duhului omului, Duhului omului. Câtă investiție, toată tradiția noastră ascetică, răsăritul este cunoscut pentru tradiția ascetică, postul, metaniile, pravile, rugăciunile, lungimea slujbelor și așa mai departe. Ei bine, toate au drept obiectiv trezvia sau trezirea Duhului. Trezvia este un termen esențial în teologia noastră răsăriteană. Despre filocalie nu mă îndoiesc că ați auzit cu toții. E bine, filocalia se cheamă filocalia părinților trezvitori. Deci, filocalia părinților care s-au luptat toată viața să-și trezească Duhul, să-și lărgească Duhul, să-și curățe Duhul de influența duhurilor necurate, să se elibereze de presiunea duhurilor necurate, a patimilor și așa mai departe, să facă loc Duhului lui Dumnezeu. Când omul se împărtășește de Duhul lui Dumnezeu, are acces la resursa dumnezeiască, care n-are limite, și poate birui totul. Și omul are acesta este demersul, nu pentru a deveni noi mai buni, nu pentru a ne lăuda. Există și această ispită. Iată când Mântuitorul Hristos ne spune în predica de pe munte, zice, aveți grijă ca faptele credinței, evlaviei sau dreptății voastre, cum spune acolo, să nu le faceți pentru a fi văzuți de oameni. Noi postim și vorbește de milostenie, de rugăciune și de post. Ca exemple, dar șirul faptelor este nesfârșit. Noi credem că lucrul care contează este ceea ce se vede. Nu ceea ce se vede contează, ci ceea ce nu se vede. Și anume ce punem noi la temelia milosteniei. De ce facem milostenie? Dacă facem pentru a fi văzuți de oameni, este un lucru. Dacă facem de dragul și de simpatia și de empatia și de mila celui în nevoie, este altceva. De ce facem noi rugăciune la Bunul Dumnezeu? Dacă facem rugăciune pentru ca oamenii să zică ce credincioși sunt oamenii aceștia, ce evlavios sunt oamenii aceștia, ne-am luat plata, adică lauda de la oameni, dar rugăciunea noastră n-a ajuns la Bunul Dumnezeu. Că la Bunul Dumnezeu singura rugăciune care ajunge, luați aminte, m-aș bucura să rețineți, cred că și știți, este nu rugăciunea buzelor, ci rugăciunea inimii. Deci cât suflet punem în rugăciune, atât ajunge la Dumnezeu. Nu putem să stăruim noi, să citim psaltiri după psaltiri, nopți întregi și așa mai departe. Dacă nu punem suflet, dacă nu suntem acolo, pe noi înșine să ne punem, n-ajunge la Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este Duh. Nu vorbele ajung la Dumnezeu, nu strigătele ajung, nici încântările noastre, cât de frumoase ar fi ele, nu acestea ajung, ci mișcarea Duhului nostru, care uneori nu este luată în seamă. Asta e marea noastră problemă. Cultura noastră dominantă, dacă vreți, este cultura Duhului. De aceea spune Mântuitorul Hristos că Duh este Dumnezeu și cine se închină Lui să se închine în Duh și în adevăr. Și adevărul nu este la nivelul expresiei materiale, ci este la nivelul expresiei duhovnicești, lăuntrice. Acolo este adevărul. De aceea spune că, iată, noi putem, de exemplu, să ne rugăm lui Dumnezeu sub presiunea unei tendințe de mândrie, de suficiență de sine, să ne grozăvim. Acolo nu e adevăr, acolo este o amăgire de la adevăr. Adevărul ar fi să ne închinăm lui Dumnezeu cu suflet smerit, să-i mulțumim, să-i cerem iertare, să-L rugăm pentru neputințele noastre, pentru neputințele celorlalți și așa mai departe.
Și în relația dintre noi este atât de important, ceea ce ne face să ne cunoaștem, de exemplu. Este nivelul împărtășirii noastre reciproce de Duh. Altfel nu ne cunoaștem. Trăim, cum spuneam, 50 de ani lângă un om, soț și soție, și nu ne cunoaștem. Pentru că nu este împărtășire la nivelul Duhului. Și aceea este mișcarea liberă. Trebuie să vrei să te împărtășești, să spui, te vreau să mă dăruiesc, să mă împărtășesc, asta înseamnă împărtășire, să mă dăruiesc. Nu să-i fac daruri, ci în darurile alea să mă dăruiesc eu. Vreau să mă dăruiesc. Dar ca să se întâmple lucrul ăsta, trebuie să-ți articulezi în tine, la nivelul cuvântului nerostit, dacă vreți. Să-i spui, ia uite, vreau să mă dăruiesc în lucrul acesta soțului meu, soției mele, vreau să mă dăruiesc eu. Nu numai pur și simplu să fac un gest de interes, vreau să mă dăruiesc. Vreau în orice prilej să mă dăruiesc. Soția când pregătește mâncare, să se așeze pe sine acolo, să se dăruiască și lucrul ăsta se va simți. Nu că mâncarea va fi bună, evident că va fi mult mai bună, dar va contribui lucrul ăsta, se simte, se va simți. Dacă faci sub presiunea obligației, sub presiunea, cum să spun, necesităților, că trebuie, nu știu ce, și ignori lucrul ăsta esențial, să pierde esențialul. Și câte lucruri nu se întâmplă între noi, stăm împreună și nu ne împărtășim reciproc. Ne îmbrățișăm convențional de cele mai multe ori. Zâmbim englezește, mă rog, ei sunt vestiți cu zâmbetul lor foarte economicos. Zâmbim englezește. Ne îmbrățișăm, dar nu suntem acolo. Când facem exercițiul unui îmbrățișări reale? Când îmbrățișăm un prunc. De ce facem exercițiul? Pruncul se dăruiește. N-a învățat încă amăgirile, faptul că se poate ascunde, faptul că poate fi ipocrit, faptul că poate să facă asta numai din așa de fațadă, din conveniență. N-a învățat copilul. Și el la îmbrățișare se dăruiește și te bucură lucrul ăsta, fabulos te bucură lucrul ăsta. Noi trăim minunea nepoților acum. Cu copiii parcă n-am avut atâta bucurie. Dar copiii ne topesc, ăștia micii nepoții ne topesc. Când vin și te văd și încep să fugă la tine de la 5 metri, de la 10 metri și te îmbrățișează, simți că trec pe tine, fiori. Așa e împărtășire. Creștem și ne pierdem această capacitate de a împărtăși. De ce? Pentru că începem să funcționăm exterior, să ne îngrijim de imaginea noastră. În fond, să amăgim pe ceilalți, să înșelăm pe ceilalți, să ne ascundem. Și altceva este în lăuntrul nostru și altceva se manifestă. Și cel din fața noastră simte, chiar dacă nu deslușit, dar simte că nu ne dăruim, că este un gest formal, cum se spune. Și lucrul ăsta degenerează. Și dacă tot persistăm în astfel de viețuire, murim noi, sufletește. Nu mai rezonăm ca Duh. Eu vă spun din propria mea experiență. Eu și mi-aduc aminte, memoria copilăriei mele, acum trăiesc din ea pentru că eram treaz, așa la dimensiuni cosmice. Părinte Sofronie ne spune că a ajuns să-și lărgească inima lui, Duhul lui, și o cuprinde la nivelul Duhului omenirea întreagă. Nu imaginându-și, ci cu simpatie, cu dragoste, cuprinzând pe toți. Și am trăit, zice, unitatea omenirii, întregul Adam, zice el. Așa cum toată omenirea era recapitulată în primul om, așa o trăiesc eu, zice acum, extraordinar. E bine, eu eram copil mic și mi-aduc aminte că aveam această deschidere
cosmică, nu mă duceam până la marginea lumii, că n-aveam atunci, dar cuprindeam lumea din jurul meu, lumea din sat, cu simpatie, cu compasiune, cu, cum să spun, era extraordinar. Crescând, supunându-mă presiunii convențiilor, asta e marea problemă, intervenind școala cu pedagogia ei, care nu ne cultivă Duhul, ci ne cultivă formele, instituțiile, că așa trebuie să te... Dar nu spune, nu așa trebuie. Școala ar trebui și părinții în educație să ne învețe, să ne dăruim. Cum să mă așez eu, cum să mă dau eu într-un buchet de flori? Asta trebuie învățat. Și eu nu știu mai mult decât atât să vă spun, să spuneți înăuntru dumneavoastră, în acest buchet de flori vreau să mă dăruiesc eu. Măcar atât. Chiar dacă nu există o mișcare, dacă ești treaz, dacă avem un pic de drag de persoana respectivă, e foarte simplu. Dacă nu avem drag, nu avem drag. Dar măcar să spunem lucrul ăsta, vreau să mă dăruiesc. Vreau să fie o pornire din lăuntru, o asumare, o articulare a voinței. E atât de important lucrul ăsta. Atât de, în orice lucru. Vreau să fac, vreau să bucur pe mama, vreau să dăruiesc tatălui meu, vreau să dăruiesc copilului mei, vreau să mă rog pentru copiii mei, vreau să fac lucrul ăsta, să spunem, înainte de a-l face, să spunem această vreme. Este esențial. Că aici este provocarea noastră lăuntrică, este mișcarea Duhului nostru la nivelul voinței. Uneori, nici noi înșine nu mai știm cine suntem. Nici noi înșine nu mai cunoaștem cele mai adânci unghiere ale intenționalității noastre. Nici noi înșine nu mai știm de unde răsar anumite, suportul anumitor acțiuni sau atitudini, sau este cumplit. Și funcționăm aproape inconștient sau semiconștient. Oricum, participăm la nivelul rațiunii, dar nu participăm la nivelul Duhului. Sfântul Apostol Pavel vorbește de omul duhovnicesc. Omul duhovnicesc este omul care își trezește Duhul, se trezește la nivelul Duhului și nu înseamnă că disprețuiem trupul, nici vorbă. Omul al cărui Duh este treaz devine din ce în ce mai frumos, devine ce mai plăcut, trupește, din ce în ce mai viu, din ce în ce mai, cum să spunem, cuceritor, pur și simplu, ți-e drag, bătrânii, călugări și așa mai departe, au un chip frumos, luminos, ne îndrăgostim de ei. Așa și omul, deci nu e un dispreț al trupului, ci dimpotrivă este o potențare a trupului. Spun părinții bisericii noastre, Sfântul Grigorie de Nisa, un prim mare antropolog, să spunem, al teologiei noastre creștine, spune: trupul nu sunt eu, luați aminte că e foarte important. În fond, cine sunt eu? Eu mă întreb și eu des, în ultima vreme, cine sunt eu? Sigur, am un chip, am o față materială, dar nu mă epuizează acesta. Eu nu am o expresie a mea. Și am găsit la Sfântul Grigorie de Nisa spunând: cine sunt eu? Trupul nu sunt eu, trupul este al meu. Mâna nu sunt eu, mâna este a mea. Ochiul nu sunt eu, ochiul este al meu. Cine sunt eu care am în posesie, să spunem, acest trup fabulos și el, extraordinar, extraordinar, pe care nici nu putem pătrunde, nici nu putem învăța o viață întreagă. Eu, zice, sunt omul lăuntric. Eu sunt, spune Sfântul Grigorie de Nisa, sufletul rațional. Eu sunt Duhul. Eu sunt conștiința de sine. Faptul că pot spune eu și pot spune eu mă întâlnesc cu Dumnezeu, eu mă întâlnesc cu Părintele Constantin, eu mă întâlnesc cu dumneavoastră, nu este suficient trupul meu. Nu este suficient. Trebuie ca eu să fiu prezent în trup. Cu cât sunt mai treaz, cu atât întâlnirea este mai consistentă. Cu cât mă mișc cu vrere și am capacitate
dar asta nu este automată. Trebuie să o educi, trebuie să o cultivi, trebuie să o exersezi. Capacitatea de a mă împărtăși real, cu atât mai mult trec la dumneavoastră. Cu condiția, spuneam, ca și dumneavoastră să vă deschideți inimile. Tot așa, să vă deschideți la nivelul Duhului, să vreți. Dacă nu vreți, nimic nu trece. Ne-am văzut, vorbe frumoase sau mai puțin frumoase, unii s-au bucurat că au vorbit, alții s-au bucurat că au auzit și s-au dus. Să pierde tot. Eu spuneam studenților, când am venit eu prima dată în facultate, eram tânăr, la 30 de ani. Și eram foarte apropiat de studenți și studenții mi se confesau frecvent. Și unii nu erau de acord cu jurământul care se depunea la sfârșit. Ce mi-a dat mie în cap? Bă, uite, zic, cine nu ești de acord, așa e o formă exterioară, propusă, impusă de autoritatea noastră și bisericească și universitară, dar zic, tu poți să, în sinea ta să-l refuzi. Să spui în sinea ta, eu semnez această hârtie, dar nu jur. Și acea mișcare va conta în fața lui Dumnezeu. Mișcarea ta. Acea mișcare va conta. A inimii tale. Deci ești liber în orice situație. În orice situație ești liber la nivelul Duhului. Acolo este maximum de... La nivelul Duhului este cunoașterea. Noi în limba română avem foarte limpede această distincție între știință și cunoaștere. Știința este cumularea de informații despre un obiect, un domeniu, o persoană și vom spune, întrebați fiind, cunoști pe persoana respectivă? Și spun, nu-l cunosc, dar știu despre el, că am citit, am auzit, m-am informat, știu, dar nu-l cunosc. Ca să spui că îl cunoști pe cineva, va trebui cel puțin să fi avut un contact vizual, să-l fi văzut. Îl pot recunoaște, dar nu-l cunosc. Pentru că procesul de cunoaștere este un proces de mișcare liberă a Duhului. Ca să cunoști pe cineva, trebuie ca respectivul să se dăruiască și tu să-l primești liber. Dacă nu, dacă el se ascunde, pentru că are motivele lui, e circumspect, e temător, n-are încredere, nu-l vei cunoaște. Deci el va afișa un chip care nu-l reprezintă. Va fi convențional, va fi amabil, dar nu-l cunoști. Evagrie Pontic, un mare teolog al primor veacuri și monah, zice, începutul iubirii este încrederea, credința. Pistis arhea agapi, zice, credința este începutul iubirii, pentru că este începutul cunoașterii. Iar sfârșitul iubirii, capătul, este cunoașterea lui Dumnezeu. Ca să vă dați seama unde ajunge omul, dacă începe să se deschidă cu încredere. Începutul relațiilor noastre este încrederea. Când omul îi capeți, cel din față îți inspiră încredere, începi să te deschizi, să te confesezi, să-ți descoperi sufletul, să-i pui pe masă tainele tale și așa mai departe. Și măsura cunoașterii crește pe măsura împărtășirii reciproce. Cea mai avansată cunoaștere reciprocă este relația de dragoste, când unul se dăruiește celuilalt. Altfel nu ne cunoaștem. De ce ipocrizia este o foarte mare ispită? Mântuitorul Hristos nu înfierează păcatele grele, ba le înțelege și desfrâu femei desfrânate care sunt foarte pozitiv întâmpinate de Mântuitorul Hristos. Tot felul de căderi, tot felul înșelăciunea vameșului care asuprea și așa mai departe. E și așa trecută cu vederea. Dar este necruțător cu comportamentul fariseic, ipocrit.
când ascunzi ce e înăuntru tău și pozezi în altceva, necruțător. Că aceea ucide pe om, de fapt, ucide Duhul, înțelegeți? Și blochează relația, blochează. Un om ipocrit nu poate relaționa. Dacă nu pui capăt ipocriziei tale, ascunzișului, nu poți relaționa. Asta. Poți să fii plăcut la început, poți să amăgești un timp, dar partenerul tău de relație, mai devreme sau târziu, că e un prieten, că e soțul sau soția ta, va înțelege că tu, de fapt, nu te dai, nu te dăruiești, nu te împărtășești la nivelul Duhului. Duhul omului. Găsim foarte frecvent această expresie la părinți. Părintele Sofronie vă îndemn, eu sunt cucerit de dânsul, pentru că e un mărturisitor și vorbește întotdeauna la nivelul experienței. Încă un lucru foarte important, omul, când invocă factorii externi, ca piedici sau obstacole în calea desfășurării sale, vrea să fugă de responsabilitate. Dar se amăgește. Pentru că omul spune, eu spuneam studenților, luați aminte că majoritatea dintre noi sfârșim cu concluzia că dacă m-aș fi născut și eu în alte timpuri, dacă nu m-aș fi născut în România, ci în America, dacă n-aș fi avut părinții ăștia, ci alții, dacă n-aș fi făcut școala asta, ci alta, dacă n-aș fi întâlnit oamenii ăștia, ci alții, aș fi fost și eu om bun. Cei mai mulți sfârșim, adică factorii externi, îi considerăm a fi fost determinanți pentru viața noastră, ceea ce e cea mai mare amăgire. La nivel exterior, așa pare, dar la nivel lăuntric, nu. Omul este liber. Dacă este liber, este însă și responsabil. Prin urmare, nu va putea evita confruntarea cu judecata finală, când va da seamă bunului Dumnezeu. Nu va putea invoca, Doamne, dar am fost sărac, Doamne, dar am trăit sub comunism, Doamne, dar m-am născut de niște părinți mai puțin educați, sau eu știu cum, Doamne, dar au fost vremuri, dar școala unde am învățat eu, nu. Pentru că Dumnezeu va judeca ce? Mișcarea inimii tale. Ce a fost în inima ta? Vrerea, gândul. De aceea spune, dacă vă aduceți aminte, în noaptea de Paști, se citește de obicei în biserici un cuvânt al Sfântului Ioan Gură de Aur, unde spune, paradoxal, spune că să vină toată lumea, să se bucure de ospăți, și cei din ceasul 1, și din ceasul 3, și cei din ceasul al 11-lea, dar nu se oprește acolo. Și cei care nu mai au avut de gând să facă ceva, dar n-au făcut. O seama. Deci gândul este la Dumnezeu apreciat. Pentru că e mișcarea voinței noastre libere, mișcarea Duhului nostru. Și am spus, băi, eu le spun la toți, în crizele de familie, care sunt cele mai frecvente de obicei. La biserică, la părintele vine de obicei soția, soțul mai puțin. Și ea se plânge de situație. Și eu m-am prins și eu după atâta experiență. La început eram foarte compătimitor, le plângeam de milă și așa mai departe. Până mi-am dat seama că trebuie să fiu mult mai circumspect. Și finalizam cu provocarea asta. Uite ce, hai să dăm la o parte situația foarte concretă, dăm la o parte. Tu în sinea ta îl vrei pe omul acesta de bărbat? Niciunul nu mi-a răspuns da. Toate condiționau. Dacă n-ar mai fi așa, dacă s-ar schimba, dacă... Mai lasă asta, tu în sinea ta, că asta avem noi de la Dumnezeu liber, vrerea. Și cu vrerea ta schimbi,
cu vrerea ta schimbi totul. Că celălalt simte și el că nu-l vrei. Din rațiunile foarte concrete, că nu ești chiar ce vroiai tu și așa mai departe. Simte și el. Dar dacă ar simți că tu-l vrei, l-ai ajutat foarte mult să se schimbe. Dacă însă negociezi, aceea nu e viață și nici relație negociată. Știu că s-a ajuns la forme foarte concrete de negociere a căsătoriei. Aceea nu e viață, evident. Ci omul să simtă că e dorit și să simtă că celălalt îi se dăruiește. Acolo începe să se încheie viața. Dar avem foarte mare deficit de cultivarea Duhului, a omului lăuntric. Foarte mare deficit, foarte mare. Ne risipim în mișcările noastre exterioare, facem foarte multe lucruri fără ca ele să fie asumate. Și spune Părinte Zaharia, iarăși un ucenic al Părinte Sofronie de mare calibru duhovnicesc, marea problemă a omului contemporan este că face totul în afara inimii, zice dânsul. Eu aș în afara Duhului și a inimii, dar inima e mai accesibil, ca înțeles. În afara inimii, zice, muncește în afara inimii, lucrează așadar, chiar se roagă în afara inimii, adică fără activarea, să zic așa, mișcării acestea lăuntrice a omului. Și tot ce face, face în afara inimii. Numai că la Dumnezeu contează numai ceea ce face omul în inimă. Restul nu se pune, cum să zice. Și noi, dacă ne analizăm fiecare, vedem că și noi înșine spre asta aspirăm, asta dorim, de la celălalt de obicei. Dar dacă dorim de la celălalt, de ce nu investim noi în cultivarea Duhului, că ne este accesibil? Eu am învățat lucrurile astea prea târziu, dar poate nu e prea târziu. Am conștient și atunci văd că este un narativ, cum se zice acum, dominant în societatea românească, și la dumneavoastră nu știu dacă este, că toată lumea e de vină pentru viața noastră, toți ceilalți, înțelegeți? Toți ceilalți, politicienii, educația, medicii, drumarii, polițiștii, toți sunt de vină, înțelegeți? Singurul nevinovat este subiectul vorbirii, înțelegeți? Restul toți sunt vinovați. Nimeni nu-și face datoria, deși e o logică foarte vicioasă, că dacă spune îi găsim pe toți ceilalți vinovați, înseamnă că și eu sunt socotit de ceilalți vinovați, prin urmare toți suntem responsabili. Dar mișcarea ar fi ca fiecare dintre participanți să nu mai caute responsabilități în exterior, ci în sine însuși. Și cum spuneam, domnule, eu, Părinte Zaharia, l-am avut în decembrie la București și spunea, apropo, de exercițiul omului, cum am putea noi să participăm la îndreptarea lucrurilor generale? Îi văd pe politicieni, sunt nemulțumit de ei, sau le văd neputințele, nu-i mai judec, că nu ajut cu nimic situația, nu-i mai judec, dar pot să fac ceva pentru ei. Ce? Să mă rog pentru ei. Așa e o expresie pe care o folosim prea ușor. Dar să vreau să ilumineze Dumnezeu, de exemplu. Să vreau lucrul ăsta. Măi, de-ar lumina Dumnezeu într-un fel. Bă, de-ar mișca Dumnezeu într-un fel. Lucrul ăsta pot să-l fac. Și aceasta ar fi contribuția mea la îmbunătățirea stării politice în România. Reală. În timp ce judecata, toți ne-am îmbolnăvit de judecata celuilalt, pentru că am vrea noi să fim excluși din ciorba aceasta fără de gust. Dar nu putem fi excluși. Asta este. Zicea Părinte Zaharia, vedem pe un preot al nostru că greșește, pe un credincios al nostru că greșește, pe un episcop al nostru, pe un stareț al nostru. Nu te repezi să-l judeci, zice. Dar seara la rugăciune pomenește, Doamne, ajută-l să se îndrepteze. Doamne, ajută-l să nu știu. Poți face lucrul ăsta pentru el. Încearcă să faci lucrul ăsta. Să înlocuiești judecata celuilalt cu rugăciunea pentru el.
Asta e un exercițiu foarte sănătos pentru Duhul tău, pentru tine însuți. Îl vei conștientiza că te devii cuprinzător. Încep să nu-i mai disprețuiesc pe ceilalți. Lasă că eu le spun la toți, măi, uite ce, până îi judecăm pe ceilalți, ai de fiecare să se judece pe sine. Tu, în ascultarea ta, în slujba ta, în lucrarea ta, faci lucrurile de săvârșit? Nu încă. Spate să le faci. Și pe urmă, dacă ajungi la desăvârșire, trebuie să-i judeci pe ceilalți. Dar așa e mișcarea Duhului nostru, asta e imaturitatea, semnul imaturității cumplite duhovnicești, a Duhului. Că noi folosim cuvântul duhovnicesc fără să-i dăm sensul concret. Când vorbim de duhovnicesc, vorbim de Duhul omului, să zic așa, de lăuntrul lui, de mișcarea lui lăuntrică. Există o mișcare a inimii noastre. Există. Dacă nu este asumată conștient, ea poate deveni, să zic, subjugată instinctelor noastre, care trebuie la rândul lor controlate de vrerea noastră. Iată, animalele trăiesc și viețuiesc pe baza instinctelor, dar noi, instinctele sunt supuse voii noastre libere. Exercițiul postului, de exemplu, este un astfel de exercițiu, ca să vedem că atunci când vrem să nu mâncăm, putem să facem. Că atunci când vrem să nu mâncăm ceva, putem să o facem. Că atunci când vrem să nu mâncăm acum, ci mai târziu, putem să o facem. Este un exercițiu foarte concret, care ne ajută. Dar nu în sine, că ne fură vrăjmașul și ne bagă gândul că totuși sunt mai bun ca ceilalți dacă postesc. Și postim degeaba atunci, sigur. Și postim ca să ne exersăm, iată, vrerea, ca să ne exersăm, să ne trezim la nivelul Duhului, ca să ne putem împărtăși în lucrurile noastre, ca să ne putem dărui în tot ceea ce facem. Lucrul așa ar fi lumea aceasta, cum spun marii noștri părinți, Părinte Dumitru Stăniloae, lumea, în frumusețea ei, în întregul ei, este darul Dumnezeu, darul dragostei lui Dumnezeu pentru oameni. Dar oamenii nu o primesc așa. Că dacă ar primi-o așa, ar primi darul lui Dumnezeu. Și s-ar bucura, ar fi o treabă. Măi, dar frumusețea aceasta a lumii, dar pomii, dar florile, dar oamenii atât de frumoși, dar toate și eu, iată, sunt părtași la toate lucrurile astea. De unde vin ele? De undeva. Noi credem că vin de la bun Dumnezeu. Sunt expresia darului Dumnezeu. Dinspre Dumnezeu nu vine nimic chinuit, nu vine nimic forțat, nu vine nimic obligat, nu vine nimic din convenție, ci totul vine de drag. Și Dumnezeu nu ne iubește pentru ce suntem noi, ci pentru bunătatea Lui, pentru că El este iubire prin excelență. Așa ar trebui și omul să facă exercițiu, că dacă iubești pe celălalt pentru ceea ce îți dăruiește, este un fel de răsplată, este un fel de preț, este un fel de negoț. Deși pare a fi foarte frumos. Dar dacă îl iubești pe celălalt pentru că ești tu iubitor, pentru că vrei tu să iubești, pentru că vrei tu să te împărtășești, e cu totul altceva. Și asta vrea un exercițiu. Lumea noastră este construită pe logica iubirii. Și omul poate iubi numai când este liber. Și este liber când își eliberează Duhul, lăuntrul său, omul său lăuntric, de toate presiunile. Și o poate face. Deci nimeni nu se poate văita. Nu e nevoie nici de bani, nu e nevoie nici de educație prea multă, e nevoie de vrere, să vrei. Să te așezi în fața lui Dumnezeu, Doamne, să spui, Doamne, aș vrea, iată, m-am căsătorit. Mi-a spus o doamnă, a spovedit și m-a mângâiat tare mult onestitatea dânsei, tare mult. Constatarea mea este că cele mai tainice ființe, și nu numai a mea, tăinuitoare să zic, mai mult sunt femeile, foarte greu să mărturisesc.
întotdeauna păstrează foarte greu să mărturisesc. Și a venit o doamnă la mine și mi-a spus: părinte, am 40 nu știu cât de ani și abia acum intuiesc ce înseamnă să te dăruiești. N-am știut până acum. Ea ajunsese să conștientizeze faptul, marea majoritate nu ajung să conștientizeze faptul că nu știu să te dăruiască. Și trăiesc o viață și nu știu să se dăruiască. Au știut când erau copii, au pierdut din cauza presiunii, să zicem așa, și a neasumării, că asta-i fuge omul fuge de responsabilitate și nu-și asumă. Nu-și asumă crezând, se amăgește, mai e și vrăjmașul, care sigur își face treaba, și se amăgește că nu poate, că e greu, că nu. Și nu e, la îndemâna oricui. La îndemâna oricui. Începusem să vă spun de un Sfânt Părinte din Pateric și nu cred că am ajuns să vă spun. Își zice, Dumnezeu de la om așteaptă un singur lucru. Luați aminte, țineți minte chestiunea asta. Ca omul să vrea, atât. Nu să poată, să vrea. Și vrerea noastră ne exprimăm ce mai limpede în rugăciune. Pentru că rugăciunea e foarte greu să mai ne ascundem, e foarte greu să amăgim pe cineva, în gesturile noastre vrem să ne salvăm imaginea, vrem să... În rugăciune însă nu. Și atunci facem lucrul ăsta în rugăciune. De aceea, părinții mari, părinți duhovnicești, nu se pare că o spun așa și ei, ce să spună? Părinte, am cu tare probleme, am ce să fac? Rugați-vă, zic părinții. Noi nu luăm seama. Cum că aceasta ar fi soluția. Dar ce este soluția? Pentru că ne exprimăm în fața lui Dumnezeu în mod liber vrerea. Și Dumnezeu nu intervine peste noi nici pentru binele nostru forțat, ci vrea să aibă din la noi asentimentul, vrerea noastră. El ar putea, dar dacă ar face-o forțat, relația n-ar mai fi de dragoste. Înțelegeți? El ne cheamă, ne curtează în fel și chip. Și așteaptă de la noi să vrem. Așteaptă la noi să vrem foarte mult, să vrem să pătrundem în tainele Dumnezeirii. Iată, noi ne împărtășim în Duh. Auziți la liturghie spunându-se harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh. Împărtășirea Sfântului Duh. Cu Dumnezeu însuși ne împărtășim în Duh. Real. Noi nu avem o percepție sensibilă, pentru că și Duhul nostru este foarte amorțit, dar sunt părinți contemporani cu noi care ne descriu această împărtășire a omului când omul devine el însuși subiect al Dumnezeirii. Dumnezeu. Cu vederea dumnezeiască, cu înțelegerea dumnezeiască, cu capacitatea de iubire dumnezeiască. Asta înseamnă, noi avem asta înseamnă și biserica. Ce este biserica? Biserica este adunarea oamenilor plini de Duh Sfânt, pe care îl primesc la botez, pe care după aceea îl întrețin într-un fel anume, îl înnoiesc prin tainele bisericii, prin Sfânta Împărtășanie și prin venirea de bunăvoie spre Bunul Dumnezeu. Cine nu vrea să iubească? Eu le spun la toți. Dar toți se vaită că nu beneficiază de dragoste. Majoritatea, nu știu dacă se întâmplă și cu dumneavoastră, cei din jurul meu se întâmplă, inclusiv eu, cu limite mari în ceea ce privește dragostea. Și le spun, uite, nu e mare, trebuie să vrei, atât. Prin cel mai important lucru. Și vrerea asta să o exprim în rugăciunea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu va găsi cale. Am experimentat lucrul ăsta. Când eram preot mai tânăr, tot căutam soluții. În cunoștințele mele teologice, în cunoștințele psihologice, pedagogice pentru oameni. Și mi-am dat seama cât de greșit era. Nu. Oamenii, de fapt, nici nu vin la noi pentru soluțiile omenești, ci vin la noi pentru soluții dumnezeiești, de la Dumnezeu. Și atunci, în ultimii ani,
mai de mult, când vine oricine cu problema, Doamne, mă duc cu gândul, că putem să facem, Doamne, iată, a venit cineva, dăm în gând, dăm ceva, dăm o soluție. Dacă îmi dă bine, ce îmi dă bine, ce nu-mi dă, atât. Și îi spun și eu, roagă-te. Și omul zice că, iată, părintele, altceva nu mai știe. Zice, numai roagă-te. Dar acolo e soluția. Înțelegeți? Însă când îi roagă-te, omul nu înțelege ce înseamnă roagă-te. Nu înțelege. Înseamnă să exprimi cu tot sufletul tău cât ești tu stare, vrerea ta în problema respectivă. Doamne, vreau să facă mama bine. Și cum exprimi? La rugăciune, îngenunchezi. Păi poți să o spui odată, poți să o spui de 100 de ori, ceea înseamnă mult mai mult, expresia voinței tale. Poți să plângi, înseamnă mult mai mult în expresia voinței tale. Poți să nu încetezi 24 de ore, înseamnă enorm în fața lui Dumnezeu. Văzând Dumnezeu vrerea ta ce conținut are, va interveni. Este a trăi în Duh. Nu știu dacă am reușit să vă spun, vă spun la suflet, aveam multe notate aici, n-am mai deschis, așa am zis să rămân la lucrul ăsta. Pentru mine, la vârsta asta, fac experiența dureroasă de a încerca să mă trezesc, ca să particip. Pentru că viața ne învață să gestionăm lucrurile semi-automat. Răspundem frumos, generos, cu vecinul, cu colegiul, cu soțul, cu copiii, cu nu știu ce, dar nu suntem acolo. Nu ne împărtășim, nu ne dăruim. Nu ne dăruim, nu e viață. Viața este împărtășire, relație de dragoste, de împărtășire. Iertați-mă, dar gestionez lucruri, crizele de familie care vă spuneam, care sunt cele mai... De ce familia e cea mai importantă, totuși? Relația dintre soț și soție. Pentru că acolo suntem chemați să facem și toți avem experiența de acolo, fie a relației împlinite, fie a eșecului de relație. Acolo avem toți experiența cea mai... Și de aceea și eu deseori aduc în discuție. Și acolo putem constata cu toții că ne putem uneori îmbrățișa fără să fim în îmbrățișare. Ceea ce e foarte dureros. Ne putem dărui trupește fără să fim acolo. Ceea ce este foarte accesibil ca percepție, simțim. Și unul și celălalt simte. Chiar dacă unul s-ar dărui, dar celălalt nu se dăruiește. Și nu există împărtășire. Nu există împărtășire, devine un fel de obsesie, că omul ar vrea să fie acolo. Și tu nu ești acolo și stăruiește. Iertați-mă că aduc subiectul ăsta, mi-a spus doamna Protea să nu mai vorbești de subiectul ăsta, că în public, în biserică, dar zic, e cel mai accesibil experienței și e cel mai ilustrativ, e cel mai ilustrativ, că noi ne confruntăm cu acesta la spovedanie, ne confruntăm. Și dintr-o parte există acuza că nu știe nimic altceva decât trup, din partea cealaltă există acuza că dă numai trupul, nu se dă și pe sine. Înțelegeți? Și oamenii cred că nu e nicio diferență. Păi e esențial. E esențial. Dar unde e știința? Să dăruiești în trup. Cultivarea vrerii. Să-ți exprim, vreau să mă dăruiesc în trup. Asta e începutul. Amin.